Barca. Da, venim! Într-adevăr, trebuie să ne începem ziua cu un mic dejun sănătos. O alimentație sănătoasă. Asta e ceea ce mă ține în picioare. Fiind cel mai bun agent secret al orașului, trebuie să fiu mereu pe picioare. Mă scuzați, șefule. Trebuie să fii în alertă. Să nu treci nimic cu vederea. Să poți intra oricând în acțiune. Unchiule Gadget. Șefule Quimby, ce cauți acolo? Uite, citește asta. Ex fundai daf Wixenbichindam, cel mai bun agent. O croazieră de lux începe azi. Cei mai bogați oameni din lume vor fi pe vas. Mesajul se va autodistruge în 30 de secunde. Oh, n-aș putea să mă duc, șefule. Nu am nimic de îmbrăcat. Nu e o invitație, e o misiune. Lista de invitații include pe cei mai influenți oameni din lume și vor fi acolo cele mai exotice și mai scumpe bijuterii din lume. Vreau să ai mare grijă de bijuteriile alea. Da, șefule, lasă în seama mea. Și nu uita, Gadget, nimeni nu trebuie să bănuiască că te afli pe vapor. Nu vrem să deranjăm pasagerii. Nici o grijă, șefule. Și de data asta păstrează mesajul. Nu mulțumesc, am totul în memorie. No! Nu vei ajunge acolo. Un lăptar nebun va avea grijă de sănătatea ta. E timpul să-ți bei laptele, inspectore Gadget. Trebuie să mă asigur că am toate mecanismele la mine și funcționează perfect. Mai multe mâini fac munca mai luminoasă. Totul este în formă perfectă. Ah! Ce ciudat! E prima oară când văd o sticlă de lapte care ticăie. Oare ce vor mai inventa? Penny, mai vrei lapte?
termină micul dejun și du-te la școală. Nu vreau să întârzi. Dar e sâmbătă. Nu avem timp de pierdut. Clown nu se va abține de la nimic pentru a pune mâna pe bijuteriile alea. Mersul pe jos este sănătos. Taxi? Taxi? Haide, Brain, mergem într-o croazieră. Unchiul Gadget ar putea avea nevoie de ajutor. Cele mai valoroase bijuterii din lume vor fi ale mele. Ale mele. Agenții mei sunt la locurile stabilite. Aproape, doctore Claw. Îi înlocuim pe cei din echipaj. Grăbiți-vă, vasul trebuie să plece în curând. Da, doctore Claw. Uși, uși, pleacă, pasăre! Taci! Pleacă, pasăre, n-auzi? Găsește-ți altceva cu care să te joci. Am o misiune secretă. Wow, filaș să fiu! Nici urmă de Dr. Claw sau de agenții lui. Ar fi bine să mă strecor la bord și să am grijă ca bijuteriile să fie în siguranță. Pleacă, pasăre, n-auzi? Du-te și prinde pește! Uite, Brain, e unchiul Gadget. Trebuie să urcăm la bord înainte să plece vasul. Dar cum? Hei, tu! Da? Ai cumva o invitație? Sigur că am. Ia să o vedem. Ce să vedeți? Invitația ta! Sigur că da. Hei, vină! M-am înțepenit! Oh. Hei! Asta nu e o invitație. E o factură de la spălătorie. Deci vor să joace dur. Nu se pot pune ei cu inspectorul Gadget. Haideți, picioare Gadget! Asta e, Brain. Trebuie să ne ascundem printre bagaje și vom ajunge pe vas. Cred că unchiul Gadget e deja la bord. Încep să mă enervez, păsărico. Hai la lui Gadget. Nu, pleacă, pleacă!
Așa. Iar m-au salvat dispozitivele mele. Du-te după el, Brain. Exact cum bănuiam. E o situație foarte suspectă și grupul de oameni este și el suspect. Dar o să-i dau eu de cap, așa cum știu că numele meu este Inspector Gadget. Permiteți-mi. Mulțumesc! Este o vreme tare ciudată. Da! Ați observat ceva ciudat? Sunt o mulțime de bijuterii aici. Aș vrea eu să pun labele pe ele. Mă scuzați, Nu e- trebuie să merg altundeva. Nu e deloc prietenos. Trebuie să fiu cu ochii pe el. Ospătar! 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 Vă rog frumos! Ospătar! Ospătar! Nu pricep. Semnalul vine de acolo, dar aici nu e nimic. Oh. O ușă secretă. Nici nu mă mir că nu găsesc nimic. Dacă fac combinația corectă, ar trebui să meargă. Mamă! Foarte suspect. Ce faceți dumneavoastră aici? Cine, eu? Nimic. De ce întrebați? Îmi distrugeți băutura. Nu vă faceți griji. Noroc! Iată. Exact așa cum bănuiam. Amprente. O să păstrez astea pentru o analiză. Ospătar! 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 Oamenii sunt gata să treacă la acțiune. Da, doctore Clo. Așteaptă doar semnalul dumneavoastră. Excelent. După ce vor fi adunat bijuteriile, să le aducă aici. Da, doctore Clo. Ai răbdare, pisică de bună. În curând, pietre prețioase, în valoare de multe milioane, vor fi în mâinile mele. Doctorul Claw vrea să fure bijuteriile pasagerilor. Brain, ești gata de acțiune? Ospătar! Vă rog frumos! Ospătar! Ce s-a întâmplat? L-ai pierdut pe unchiul Gadget? Ar fi bine să-l găsești. Doctorul Claw e pe vas și vrea să fure bijuteriile. M-au prădat! Bijuteriile mele! M-au prădat! Ce-a-ți inelul? M-au prădat! Nu mișcă nimeni! Sunteți arestați cu toții! Oamenii doctorului Claw au luat bijuteriile când s-au stins luminile. S-au aprins din nou luminile. Înseamnă că oamenii doctorului Claw au deja bijuteriile. Așa, ce avem noi aici? Oh. Nu pot face asta! Lasă-mă jos, ticălosule! Nu prea aș crede. Cred că va trebui să vii cu mine. Deci, o ai pe nepoata vechiului meu prieten, Gadget. Nespionat, doctore Claw? Las-o deocamdată. Trebuie să ne pregătim plecarea.
Haide, fetițo, știi unde trebuie să stai tu. Treci acolo. Au! Dacă unchiul Gadget și cu Brain nu vin mai repede, doctorul Claw o să fugă cu toate bijuteriile. Iar eu... Brain, am fost prinsă de doctorul Claw. M-au închis într-o cușcă în camera motoarelor. Au bijuteriile furate. Trebuie să-l aduci cumva pe unchiul Gadget aici. E o ușă secretă în spatele vasului. Uite ce trebuie să faci. Ia să vedem. Unde erai când s-au stins luminile? Chiar aici. Și tu unde erai? Aici. Cu toții eram aici. Exact așa cum bănuiam. O revenire miraculoasă! Asta ne arată ce poate face o minte extrem de ascuțită. Domnilor, se vede submarinul. Agenții mei, în scurtă vreme ne vom întâlni cu submarinul nostru. După ce bijuteriile vor fi în siguranță, va trebui să scăpăm de excesul de bagaj. Mai întâi echipajul. Hai, lupă! Hai, lupă! Mai repede, e timpul să scăpăm de greunate. Scăpați de echipaj și de musafiri nepoftiți. Va fi o plăcere, vă asigur. Firești să fiu! Nu o să scapi așa ușor! Nu-ți mai consuma degeaba aerul, Gadget. Acum să vedem dacă știi să înnoți. Brain, trebuie să-l salvăm pe unchiul Gadget. Activați-vă plămâni special! Nu! Brain, sfoara! Au! Repede, trebuie să-l sun pe șeful Quimby. Las-o, Balter! Mulțumesc. Șeful Quimby va veni imediat. Oh! Fugi! Submarinul e la locul lui. Duceți acolo bijuteriile. Haideți! Unchiule Gadget! Trebuie să-i oprim Brain. Chiar dacă mă torturez, Claw, nu vei afla nimic de la mine. Șefule Quimby! Felicitări, Gadget. Nu știu cum ai reușit, dar ai reușit. Stai liniștit, șefule, nici eu nu știu. Penny, ce-i cu tine aici? Păi eu... De fapt, noi... Lasă asta acum. Cred că șeful te-a adus ca să-ți vezi unchiul în acțiune. Sper că n-ai fost dezamăgită. Nu, unchiule, n-am fost deloc dezamăgită. A fost minunat. Mulțumesc, Penny. Inspectore, am găsit bijuteriile și agenții nebuni au fost arestați. Din păcate n-am dat de Dr. Claw. Azi ai câștigat.
dar voi reveni, Gadget. Voi reveni. Unchiule, sunt așa mândră de tine. Da, Penny, precum spuneam, e uimitor ce poate face o minte ascuțită. Și care e calea de a avea mereu minte ascuțită? O alimentație sănătoasă? Exact! O minte bună și un trup sănătos sunt două mari necesități. De pildă, înnotul. Înnotul este bun pentru toate părțile trupului tău. Spate, umeri, brațe. Dar, unchiule, nu e apă în bazin. Vezi, Penny? Trebuie să fii mereu în alertă. Gadget.